maximul tot. Auzi, Elena? Da. Dar tu știi cine sunt toți? Da, e tot. Nu de cartea mea. Uite pe scaun. Deschid ochii, când deschid ochii, ea învață. Gata? Deci, haideți. Toată lumea închide ochii. Hai mă, cautat acum. Nu mai vorbiți atât de tare de noapte, că nu mă aud ceilalți. Criminale, adică valeții, ies pe stradă. Deschid ochii. Cugule și tu? Criminalii pleacă, ies polițiști, adică popii. Popii nu preoții. Pleacă polițiștii, iese doctorul, adică asul. Eu aș propun să băgăm și un glopar în joc. Ce? Un glopar. Pentru Dan. Glopar cu glopar. Doctorul este rezident. Da, deci inutil. Lasă-le în care acolo. Deci pot să fac pariu că Dan a murit de asta. A plecat și doctorul, se face dimineață, toată lumea deschide ochii. Și-a murit Dan. Mai puțin, dar... Da. M-ați trimis la aparat, măcar. Asta e începător. Da. Mulțumesc criminalilor, ați fost făcători. Acum, nimeni nu a gândit nimic, nu arată cartea, nu știu ce e. Ideea e cine l-ar fi omorât pe Mihail. Oare cine? Aș fi trezit. Băi, deci Mihai, el ieri seară, dacă vă aduceți aminte, a mărturisit care e homosexuală. Nu vorbi de rău morții, mă! Nu cred că Taz, pentru că Taz nu are probleme chiar așa grave cu homosexuali. Da, mulțumim, Călin! Nu, sincer. Dar ești homosexual. Acuzați-mă! Da, dar aici e un feminist. Ați luat chiar în bec. O să mă... Mergem pe pliție. Vlăduț! Da, începe-ne! Da, să începem cu... Și atunci mai vedem. Nu, dar cred că ești prea tăcut. Bă, nu, părerea mea nu cred că e o alegere bună. Eu am zis de la începe consoarta. De obicei se întâmplă asta. Nimeni este misterios. Chiar nu. Dormim pe la lapte. Ce? Deci nu l-ați seamă Roxana săracă pentru că... Deci eu am o propunere. Sunt două persoane pe care le consider suspecte. Ia zi. Ea și ea. Eu ce-am? De ce? Și motivația ta care? Suntem femei. Deci Poate așa că Chira trebuie să mai aibă motivație. Ce puțin mă la mine cu L-am trezit pe Răuliță. Nu, e Martin care trimite. E Martin aici. Ok, focus în zădie. Cine l-a Da, făcut mergem pe teza sau antiteza lui Dău. Asta e principiul, consoarta antiteza. Care atentează la bunurile lui, materiale și mobile și mobile. Nimeni când se trezește, nu o să omoare pe cineva la prima trezire, nu o să omoare pe cineva de lângă el, că nimeni nu face. Nu va face. Nu, eu cred că... Asta e ieftin. Asta e ieftin. Alina nu l-a dus la fel. Deci când renunți la tine, deci eu Sunt cred ele că două, una din ele două. Lejer. Deci, votăm. Ești foarte curioasă. Da. Deci, nu, mă dă. Nu, deducția mea era și mai bună. Un începător sau un Mihail, când Mihail nu moare niciodată. Mihai este Ceagnori. Sunt 200% convins că una dintre ele două este criminal. Da, nu că e începător, clar. Corect. Ok, aveți propuneri? Da. Dylan. Ia. Tine, Oana, altcineva? Alina. Tibi, Dar eu nu am apărat pe altcineva? Alina până acum. Eu chiar am acuzat pe Alina. Alina. Lăsați-mă din Ești partea mea, dar foarte. da, Tu n-ai zis nimic de Alina. Ai stat în Ba da, Să faci prezență, să omoară în diagonal. el era la care a zis că nu Bune, poate să mă acuzi pe mine, că... Deci, cum Dar se și face? dăduți Supunem este la tot. vot sau Păi cum? pe principiu de... Nu, dar nu e. Alina, tu ce Consoarta părere ai? acuză Alina, tu așa. ce părere ai? Eu sunt de acord. Eu cred că e un începător. Pe principiul ăsta, unul din ei... Medicul e începător. Nu! De aceea, după cum spuneam, în gașca asta am mai jucat. Mihai nu moare niciodată. Exact. S-a luat cineva de el la întâmplare. Păi Deci, auzi, e un începător. înseamnă că trebuia să-i faci felul acum, că asta e o scuză. Nici măcar nu am așa să-mi iau adio. Părerea mea. Părerea mea. Deci, îți spun că nu
Bă, nu știu. Și să trebuie să fie doi infractori. Deci ei, apărarea ei, nu o să înțeleg. Din ăștia trei începători ar trebui să fie doi infractori. Doctor, Alinei, un terminat. Adică poate să fie un infractor începător. Eu am murit, am trimis să fumez și Chianuțul tău. Ok, deci oamenii care au fost propuși să se justifice, să se apere. Deci cine a fost propus? să se justifice de ce l-ai omorât pe mine. Alina, Oana și Dina. Da, eu nu sunt. Justificați. Apărați-vă. Deci n-am, nu, de căcat, dar nici n-am Și am dormit foarte mult și am dormit Bă, și azi, eu așa unul aș că... prefera să fiu scos, că dacă mai închid ochii odată, e nasol, dați-i ca să iese nasol. Deci Eu cred că sincer, el, pentru că eu părea l-aș fi omorât pe Mihai și m-au acuzat. Eu l-aș fi omorât pe Mihai dacă aș fi avut cu ce. Nu, serios acum. Eu nu te-am Elina. acuzat. Deci stai eu față de Dacă aș fi avut cu ce l-aș fi omorât Noi pe Mihai. discutăm între noi. Pe toată lumea nu e tu acuzat. ești criminal, cum n-ai avut cu ce. Dacă aș fi avut cu ce. Nu, e simplu. Da, deci ai avut cu ce te știi din ochii și Nu, criminal. e simplu. Două persoane se pozeze și nu mai de Mihail. Dacă aș Ce fi două avut persoane să s-au nu concentrat am avut. Cine pe te-a acuzat pe Mihail? tine? Eu de ce l-aș omorât pe Mihail? Sau Da, ești by default. Sau Ești coleg de Auzi, unde și ea și li Ceea ce mi se pare ultra ciudat este că ei juridici și au apărarea. Ok, hai să scurtăm Noi jocul. aici sunt foarte discuții Ei interne. doi și au apărarea. Nu, hai Tibi să- cu Alina. Băi, de ce nu Ei v-ați... trebuie Dacă Nu, nu nu, poate eu- poate cu deci sunt eu și cu Tibi. Băi, frână mă, frână! Hei, ce se întâmplă. frână! Vorbește fata asta, trebuie să 4 ascultăm. acuzați. V-ați apărat de 4. Cine? V-ați apărat Tu nu. sau nu? Da, eu consider. Ok, foarte bine. Se începe votul. Gata, mă duc Le să va rezolv acuza pe misterul. Cine Dar el votează? nu știu cine